ce a însemnat toată această investiție? Așa este, aș putea spune că este o lucrare terminată în timp record. Așa cum ați menționat, lucrările la linia de tramvai au început anul acesta și iată că până la sfârșitul anului, un tronson extrem de important al orașului, cuprins între piața Sfântul Gheorghe și Helitube, care cuprinde toată zona Moșilor și Colentina, va fi pus în funcțiune în această săptămână, după ce vom finaliza probele tehnologice. Vreau să mulțumesc tuturor celor care au contribuit la realizarea în timp a acestei linii. Vreau să-i mulțumesc domnului primar Ronțanu, care este aici alături de mine, și să demonstrăm că acolo unde există colaborare între primarul general și primarul de sector, lucrurile pot fi făcute bine și în timp util. De ce a trebuit să se modernizeze această cale? Aveți în vedere achiziționarea unor tramvaie noi? Pe lângă faptul că eu cred că infrastructura bucureșteană trebuie să fie de calitate și în următorii 30-40 de ani să nu se mai intervină pentru a crea disconfort bucureștenilor, trebuie să făcute lucrurile de calitate și, într-adevăr, etapa a doua de modernizare a transportului public, după ce rezolvăm problema infrastructurii, înseamnă și achiziția tramvaielor noi, după cum știți, suntem în procedură de licitație, care înseamnă tramvaie cu platformă coborâtă, silențioase, mult mai confortabile pentru bucureștenilor.